Bine ați venit la podcastul Parenting cu Anda la puterea a doua. Un podcast cu și despre părinți și tutori legali, pentru toți cei interesați de educație și de creșterea copiilor puternici din punct de vedere emoțional, adaptați lumii în continuă schimbare în care trăim. A fi părinte sau tutore presupune să cunoști binele și răul, tristețea și fericirea, să fii slab și puternic. Presupune să fii puternic la puterea a doua, pentru copilul care ți este în grijă, dar și pentru tine. Gazdele acestui podcast sunt eu, Anda Silea, consilieră în educație parentală și profesor, care încearcă de mai bine de 15 ani să creeze punți între familie și școală ca spațiu al dezvoltării armonioase a copiilor, și colega mea, Anda Șuta, consilier educație parentală, care va aduce în fața dumneavoastră experiența unui deceniu de lucru cu adulții în slujba și interesele copiilor. Astăzi, alături de mine, având-o ca invitat pe Anda Șuta, vom discuta sincer despre nevoile copiilor și despre trăsăturile generației Alpha din care ei fac parte. Bine ai venit, Anda! Bine te-am găsit, Anda! Dragă Anda, cum vedem generația de astăzi și care sunt trăsăturile generației de astăzi? Dragă părinte sau tutore, dragă Anda, voi încerca să răspund la această întrebare în două feluri. În primul rând, voi vorbi despre cum sunt copiii în ziua de astăzi, această generație care e foarte obișnuită cu tehnologia digitală de la o vârstă foarte fragedă, care știu imediat să folosească un telefon, o tabletă, orice aparatură mult mai repede și sunt familiarizați cu internetul, cu Facebook-ul, cu TikTok-ul, mult mai bine decât noi, sunt mult mai rapizi, ca drept urmare și răbdarea lor este limitată. Exprimarea, comunicarea lor e diferită, e mult mai directă, spun ușor nu vreau, sunt competitivi și pot uneori chiar să fie impulsivi, motiv pentru care observăm că de foarte multe ori se ceartă cu colegii, se iau la bătaie, lucru care e bine să fie înțeles corect de unde provine și care la bază o dorință de autonomie, de afirmare, de atenție. Pe de altă parte, sunt copii dornici să-i ajute și pe ceilalți. Sunt în permanență căutare de ceva nou, ceva distractiv, nu le e frică să încerce lucruri noi. Sunt copii independenți, așa cum am spus, și această nevoie puternică vom vedea cum se leagă de refuzurile lor, cum se leagă de faptul că nu agrează întotdeauna autoritatea adultului și nu se supun ușor. În al doilea rând, aș vrea să vă vorbesc, părinți și tutori, ai proiectului EduFit, despre câteva trăsături ale copiilor care au un părinte sau poate chiar ambii părinți plecați în străinătate pentru o perioadă mai lungă sau mai scurtă de timp, cu plecări și reveniri. Studiile au demonstrat că atunci când un părinte pleacă pentru o perioadă mai scurtă de acasă sau mai lungă pentru a munci în străinătate, copiii au o scădere a performanțelor școlare, au o creștere a absenteismului la școală, alteori sunt afectați chiar la nivel fizic, cum ar fi dereglarea poftei de mâncare, dureri de cap, diverse insomnii. Alții sunt dați peste cap emoțional, se simt singuri, au dificultăți de a adapta sau integra într-un grup, de a comunica cu adulții, de a-și face prieteni printre copii. Apar des stări emoționale negative, pot fi agresivi față de alți copii sau poate chiar față de adulți și uneori chiar față de acești adulți sau tutori cu care rămân acasă sau rămân în grija lor. Așadar, știm, dragă părinte sau tutore care ai grijă de acești copii, că uneori poate nu e ușor. Cel mai des se observă că această relație dintre copil și părinte, părintele care rămâne acasă, se înrăutățește. Nu o să intru în detalii și în explicații ce se întâmplă, sau de fapt de ce se întâmplă asta. Ce vreau să spun este că e normal să fie așa. E normal ca acești copii să simtă o lipsă și să oarecum o arate într-un alt fel. Cu toate astea, acești copii nu pot fi numiți copii dificili sau copii needucați sau copii obraznici, cum am mai auzit în anumite situații, pentru că ei își doresc să fie așa. Ci mai degrabă, ei fiind fără o grijă sau o supraveghere directă a părinților, copiii învață sau copiază comportamente de multe ori negative, mai ales dacă văd în jur aceste comportamente. Copiii nu se pot autoeduca și ar fi bine să înțelegem asta. Ei au nevoie de ghidare. Fără a cunoaște reguli, fără a cunoaște limite, fără acest ghidaj și cum anume aceste limite pot fi respectate,
le este foarte greu să se autoregleze, să se autoeduce. Iar atunci când părinții, pe de-o parte, compensează lipsa prezenței sau afecțiunii prin bunuri materiale, iar pe de altă parte, poate nu reușesc să stăpânească comportamentul copilului, să-l regleze, cum am spus adineaori, aceasta se observă printr-un comportament ca unui copil nesupravegheat. Așadar, dragi părinți, dragi tutori, știu că de multe ori vrem binele copilului și să dăm ce mai bun copilului, însă niciun iPhone 10 sau un alt mobil sau o altă tabletă nu face cât o oră petrecută minim pe zi, timp dedicat copilului în care să intrați în lumea lor, sau 10 minute la telefon dacă ești plecat în străinătate, părinte. Cam asta ar fi așa foarte pe scurt, Anda. Vorbind despre ce au nevoie acești copii și de această dorință a lor de a fi alături de noi, ai putea identifica și alte nevoi ale generațiilor de astăzi? Oriunde s-ar afla părinții prezenți sau plecați în străinătate, toți copiii au anumite nevoi sau aceleași nevoi, iar satisfacerea nevoilor contribuie la dezvoltarea sănătoasă a copiilor noștri. E adevărat că în cazul părinților sau copiilor a căror părinți sunt plecați în străinătate, unele nevoi sunt mai accentuate și am să le spun cumva în ordinea lor 3-4 dintre ele. Nevoia de siguranță și de protecție ar fi una dintre ele. Chiar dacă copiii, aparent, au o libertate mai mare prin absența părintelui sau a părinților și de multe ori ei se bucură foarte tare de ea, asta nu înseamnă că se simt foarte bine sau este bine pentru dezvoltarea și evoluția lor. Orice copil, prin natura lor, are nevoie de supraveghere, de ghidare, de a-i se spune limpede și a-i se explica de ce faci asta. Când faci asta, o să se întâmple asta. Acestea vor fi consecințele. Ei au nevoie, cum am spus adineaori, de anumite reguli. La noi în casă nu vorbim urât, nu țipăm, nu trântim, ci mai degrabă ne spunem problemele, discutăm și așa mai departe. Asta asigură, practic, securitatea copilului. O altă nevoie importantă, și aici e o nevoie generală pentru toți copiii, este nevoie de afecțiune, de dragoste, de conectare. Copilul vrea să fie văzut, să-i se acorde atenție, să-i se arate din când în când că e cel mai important pentru tine, mai ales părinte plecat în străinătate. De fapt, de obicei, fix de la cei cu care nu reușesc să intre în contact și care nu sunt acasă, ei vor să vadă atenție și că acești părinți sunt acolo pentru ei. Cu tine, părinte plecat în străinătate, 15 minute la telefon vor fi cele mai prețioase momente. Să-i spui că este dor de el, să-i spui că îl iubești. Asta îi va satisface o mare parte din nevoia afectivă. Așadar, dragă părinte, aici se mai adaugă și un alt aspect poate mai important. Cum anume rămâi în contact cu copilul atunci când, și cu părintele care sau cu tutorele care rămâne acasă, și cum îți păstrezi promisiunile față de copil. Când îi spui că vă auziți, atunci să vă auziți. Când îi spui că vă vedeți sau că vii acasă, așa să fie. Practic, copilul care nu primește atenție va face tot posibilul pentru a atrage, chiar și prin lucruri negative. Se va urca pe masă, nu te va asculta sau nu-l va asculta pe tutore și pe părintele care a rămas acasă sau pe profesor, pe educator. Va lua note mici, iar dacă sunt copii mai mari, se vor bate cu alți copii, vor consuma alcool, poate totuși va fi băgat mai mult în seamă. O altă nevoie importantă despre care aș vrea să vă vorbesc este nevoia de stimulare, de a fi practic văzut și stimulat să fie mai bun în fiecare zi. Nevoia copilului de a ști că poate. Pentru a obține rezultate mai bune, fiecare copil are nevoie să încerce lucruri, să descopere, să învețe din greșeli. Și uneori observăm că copilul renunță ușor dacă nu iese ceva. Am văzut asta destul de des, iar aici intervine părintele, chiar și cel plecat în străinătate, sau tutorele care îl învață să nu renunțe.
Așadar, dragă părinte și tutore, din nou mă adresez ție, ajută copilul să învețe, să continue, iar dacă a făcut ceva bun, încurajează micile succese sau spune-i că ce se întâmplă este foarte bine. Spune-i de asemenea că dacă el perseverează și face acel lucru în continuare, peste luni, peste ani, va vedea un anume progres sau cum va fi el atunci, ce va fi bun pentru viitorul lui sau ce va ști să facă bine în viitor dacă el continuă să facă asta. Dacă însă vedeți că renunță ușor, spuneți-i care sunt consecințele, ce nu va obține, ce nu se va întâmpla, faptul că nu își va dezvolta acest mușchi, între ghilimele, al rezistenței, al răbdării, al forței, al curajului de a merge mai departe. Toți copiii au nevoie să li se confirme faptul că ceea ce fac e important, e valoros, e bine să știe că trebuie să continue. Iar dacă au făcut o boacănă, ajută-l să învețe din ea. Înlocuiește poate cearta și enervarea cu întrebarea: de ce ai făcut asta? Sau, de fapt, nu, înlocuiește și această întrebare, de ce ai făcut asta, cu o altă întrebare: cum înveți din această situație? Cum înveți din această greșeală? Și asta să știți că funcționează extraordinar de bine, mai ales pentru copiii peste 10 ani. Despre asta o să mai vorbim într-un episod următor, despre cum greșeala e o șansă de învățare și progres. Și o ultimă nevoie la care vreau să mă refer și care cred că este cea mai evidentă la copiii din această generație este nevoia de control și de autonomie, de independență. Copiii chiar de mici vor să facă uneori cum vor ei, cât vor ei și asta înseamnă că vor autonomie. Uneori vedeți că refuză, spun des, cum am zis la început, nu vreau, de ce trebuie să fac asta? Sau pur și simplu nu spun nimic, dar nu fac cum le spui tu. Și acestea sunt momentele când acei copii, despre care noi uneori tindem să spunem că sunt încăpățânați, își arată dorința de autonomie. Însă aș vrea să vă aduceți aminte, voi adulți, voi tutori, părinți, cum eram noi, poate, la această vârstă? Cum ne doream noi această autonomie? Când aveam, poate, ieșitul pe stradă, în fața blocului, plecatul cu copiii, stăteam cu cheia de gât și ne hrăneam zilnic din această dorință sau din această libertate, să-i spunem. Mergeam singur la școală, joacam în parc. Nu erau atât de multe restricții și pericole cum sunt acum. Așadar, și copiii din ziua de astăzi își arată dorința de a face singuri și ea este pozitivă într-un fel. Aș vrea să vă uitați la această parte pozitivă. Dacă nu lăsăm pe copil uneori să ia decizii sau să facă cum vrea el va refuza alte lucruri și nu te va urma în momente cheie pe tine părinte sau pe tine tutore, în momentele acelea importante în care vrei tu, la un examen, la o materie în care e important să învețe ca să ia note bune. Aici vreau să vă vorbesc și despre faptul că uneori controlul acesta sau libertatea copilului este bine să-i fie oferită. Nu înseamnă însă să-l lași doar pe el să decidă sau să cedezi dacă el nu dorește să facă ceva ce e important. Bunicii, dacă sunteți tutori ai acestui copii, nu cedați în fața lor. Am văzut asta de multe ori și chiar uneori văd părinți care spun: păi dacă copilul, sau bunici care spun, dacă copilul vrea să mănânce dulciuri sau să se uite la televizor, ce să-i fac? Nu uitați, treaba copilului este să încalce aceste limite, să încerce să-și obțină libertatea. Treaba părintelui și a tutorului este să-și aleagă bătăliile și uneori să facă cum vor ei, alteori, însă e important să-l îndrume și să-i țină aceste limite, să facă cum e mai bine pentru copil și pentru viitorul copilului. De reținut atunci este că e nevoie să hrănim aceste nevoi la copil,
și poate toate nevoile despre care v-am vorbit astăzi este important să le hrănim, pentru că ele sunt ca un fel de mâncare emoțională. Trebuie să le hrănim zilnic. Dacă facem asta, o să creăm o stare de bine, iar copilul va fi mai sănătos emoțional, mai cooperant, mai echilibrat și cu o încredere mai mare în el și în ceilalți. Atunci când una dintre aceste nevoi nu este satisfăcută pentru o perioadă mai mare de timp, el se transformă și observăm că apar reacțiile negative. Lipsa de cooperare, lipsa de motivație și așa mai departe. De exemplu, când copilului se dă orice, asta înseamnă că îi se permite să facă orice. Dacă nu îi se dă nimic sau nu poate să aleagă să facă anumite lucruri cum vrea el, asta înseamnă că nu îi se permite nimic. Dragi părinți și tutori, în consecință, nu îmbrăcați mereu copilul, nu îi dați de mâncare sau nu îi dați cu lingurița, cum am mai văzut că se întâmplă chiar și la 8-9 ani. Nu păcăliți copilul, ci mai degrabă alegeți-vă bătăliile, alegeți-vă momentele în care e bine să-i oferiți această libertate și această autonomie și alegeți-vă momentele când e important să-i spuneți acum faci cum îți spun eu sau cum agrem împreună, pentru că e important pentru viitorul tău. Și cum am mai auzit un părinte cu care m-am întâlnit de curând, mai lasă-te și pe mâna mea uneori, îi spunea copilului. Dragă Anda, întrebarea este dacă acești copii, da, care se lasă atât de greu pe mâna noastră atunci când își aduc aminte că sunt independenți, dar au atât de mare nevoie de noi și nu acceptă acest lucru pentru că ei sunt independenți și sunt mari și auzim acest lucru de la copii cu vârste foarte, foarte mici. Eu sunt mare, fac ce vreau, nu? Și cred că este o trăsătură a tuturor copilor din generația Alpha. Ai putea oare să ne dai 3 sfaturi pe care părinții care ne ascultă, tutorii care ne ascultă, să le țină așa acolo, la inimă și să-și le aduc aminte atunci când au de dificultăți sau sunt în impas cu copiilor? În primul și în primul rând, aș da acest sfat sau recomandare. Gândiți-vă care dintre aceste 3-4 nevoi pe care eu vi le-am spus adineaori este mai predominantă sau mai intensă la copilul vostru sau la copiii voștri. Și încercați să o satisfaceți mai mult și să acordați mai mult timp sau atenție în următoarea perioadă acestei nevoi. Cum v-am spus adineaori, alegeți-vă bătăliile, observați copilul și oferiți-i satisfacerea acestei nevoi. Asta ar fi un prim pas important. Apoi, un al doilea pas important sau sfat ar putea fi următoarea întrebare. Gândiți-vă și notați-vă chiar pe foaie de hârtie. Cum vrei copilul tău, dragă părinte, dragă tutore, să arate când va fi adult? Fă acest exercițiu de imaginație în viitor. Peste 20 de ani, cum vrei să fie el? Ce vrei să facă? Ce vrei să nu facă? Și ține cont de aceste aspecte. Vrei să fie harnic? Atunci spune-i tu ca părinte, care ești în străinătate sau aici, că uite, ceea ce faci, muncești în afară sau aici, faci acest efort, ești harnic, pentru că vrei să-ți asiguri un viitor familiei și apreciază și la copil când muncește. Vrei să aibă o meserie bună sau să meargă la facultate? Insistă pe aceste aspecte. Spune-i cât de important este și cum o să-l ajute peste 20 de ani dacă învață această materie, dacă învață la informatică, fiindcă vrea să lucreze pe calculator, dacă vrea să aibă o meserie, să fie, nu știu, ospătar, chelner, cât de importantă este comunicarea și să scrie și să citească corect. Și un alt lucru pe care, sau al treilea lucru pe care vi l-aș spune și l-aș repeta, este exact ce v-am spus adineaori. Petreceți timp minim o oră pe zi dacă ești aici cu copilul sau 15 minute intrând în lumea lor. Faceți lucruri
care sunt din lumea lor. Am mai auzit părinți care îmi spuneau, păi, Anda, eu stau cu copilul. Și când am întrebat părintele, ce anume faceți împreună? Păi, eu gătesc, el e lângă mine. Eu fac curățenie sau tai lemne în curte și el e lângă mine. E foarte bine. E foarte bine că faceți lucruri sau îl aduceți pe copil în lumea voastră. Dar nu este suficient. Asta înseamnă că el vine în lumea voastră și începe să vadă și poate să copieze de la un adult ce ar trebui să facă el mai târziu. Dar e la fel de important și util să mergeți și voi o oră pe zi în lumea lor sau 15 minute la telefon. Adică, ce ai făcut la școală, ce ți-a plăcut, care e un lucru care l-ai făcut și ți-a plăcut, ce poate nu ți-a plăcut, cu cine ai vorbit sau cu cine te-ai împrietenit. Petreceți astfel de minute sau ore cu copilul, punându-i aceste întrebări sau având acest dialog. Spune-i să-ți povestească toate lucrurile care îl bucură, care îi plac, care e un lucru nou pe care l-a învățat, care e materia care îl stimulează. Și asta o să vedeți că aduce o bucurie și o satisfacție și o cooperare mult mai mare a copiilor. Cam asta ar fi, Anda. În concluzie, Anda, avem de-a face cu o generație sensibilă și puternică. Da? O generație care are nevoie de autonomie și independență, dar în același timp vine în brațele noastre când ne așteptăm mai puțin. Da? Exact. O generație care are și nu are părinți, pentru că viața ne aduce și ne ia de lângă ei în căutarea unui trai mai bun tot pentru ei. Practic, noi, părinții sau tutorii, ar trebui să ne luăm această pelerină magică de antrenor emoțional, atât pentru noi, cât și pentru copii, pentru că noi avem de-a face cu cea mai frumoasă generație, generația copiilor noștri, de care trebuie să avem grijă și pe care trebuie să o facem puternică. Și sunt fer convinsă că toți cei care ne-au ascultat astăzi au înțeles nevoile acestei generații minunate, felul în care ei se plimbă între extremele sentimentelor și emoțiilor și au înțeles din sfaturile tale și cum pot face față acestui uragan, să-i spunem așa, al emoțiilor. Dragi părinți, dragi tutori, dragă Anda, haideți să ne punem pelerinele de antrenori emoționali și să vedem cum putem să le fim alături copiilor noștri. Cam asta a fost astăzi la primul episod al podcastului Anda la puterea a doua, cu și despre copiii noștri minunați, pentru părinții și tutorii care ne ascultă în cadrul programului EduFit. Anda, îți mulțumesc, dragi părinți, dragi tutori, pe data viitoare! La revedere! Pe curând. La revedere!